Ok, avem aici vset 10 plus, nouă-nouță, scoasă din cutie. Treaba mea astăzi este să văd dacă este limitată. 60 de volți cu 25,6 amperi-oră. Toate elegant așa, cu galbenul ăsta. Plastic, cauciuc. Aici are textură. Porturi de încărcare. Suspensii mari. Motoare mici. Ghidon mișto. Îmi place că e puțin așa. Semnalizări. Așa. Sunt pe viteza a 5-a din ce văd acum. Nu știu cum am ajuns aici, că parcă erau doar 3. Nici nu merge să o schimb. Nu știu ce s-a întâmplat aici. Viteza 3 s-a schimbat singură, ok. Și facem o probă. Claxonul ăsta e degeaba. E un piu-piu. Îi dau pe un singur motor și mă duc pe strada principală ca să am loc. Modul ăsta sport nu dau seama dacă e activ sau nu. Cred că acum e activ, că pare butonul băgat. Să văd voltajul. 60 de volți. Cam puțin, nu știu dacă reușesc să-i dau blană. Am deschis deja aplicația de relief, parcă să vedem la sfârșit cu cât am mers. Suspensiile sunt ok. Nu știu cât de rezistente sunt, dar ca și confort sunt foarte ok. Am ajuns în stradă, drumurile sunt cam noi. Hai să-i dau dual motor deja. Portul ăsta nu funcționează de niciun. Nu dau seama dacă e băgat sau nu e băgat. Nu știu ce să zic. 49,50. Poziția ghidonului e foarte comodă. Ok, hai că am ajuns pe strada mare. Da. ...67, 70, 70... Se simte mai mult ca și 60, 72... A intrat pilotul automat. Ce să zic, ca o ciclocicletă pe 60 de volți pleacă foarte repede de pe loc. Confortabil în partea de sus, dar absolut incomod în partea de jos. E foarte mică placa asta, mă doare piciorul spate, mi-a amorțit. Eu am un picior atâta.
Da, asta e singura chestie enervantă, că n-am loc să pun piciorul. Nu pot să stau nici așa, nu pot să stau nici așa. Aici pot să calc pe mofă. Dar trebuie strânse frânele. Trebuie reglate din șurubel de acolo, sunt prea moi. Frâne vâsetcică, dar sunt de la Zoom toată ziua. Astea au filet. Ăsta e un cârlig. Dă-te la o parte! Stai mă pe aia, mă! Îmi place că se ține bine la viteză, nu are antivoblaj instalat, dar nu am intrat în voblaj cu ea. Suspensiile sunt moi, poate puțin cam moi pentru canale. Dacă e un canal la viteză, poate să zboare roata. Ceva pocănit în față, nu-mi dau seama ce. Se aude un pocănit continuu. Deci se aude un constant poc în față, nu-mi dau seama unde. Cred că ăsta se tot mișcă și face așa. Da, mai mult ca sigur ăsta se aude. Astea sunt aproximativ fixe. Mergea mai fix de atât. Și hai să vedem cât a fost viteza maximă pe telefon. Că pe ceasul ăsta a fost 70. Deci viteza maximă pe care o scriu aici pe aplicație e 72 de km/h. Ok, trotineta nu e limitată. Misiunea mea se încheie aici. Trebuia doar activat butonul de dual motor ca să prindă viteza maximă. Iar butonul ăsta nu știu ce face. Mă rog. Foarte agresiv.